Bine ați venit! În clipul de astăzi vom discuta despre ecuații logaritmice. Dacă nu ați urmărit încă clipul în care discut despre logaritm și vedem împreună toate proprietățile, vă recomand să o faceți, pentru că este foarte important să cunoașteți toate acele lucruri înainte de a rezolva ecuațiile logaritmice. În primul rând, reamintim că logaritm în bază a din x egal cu b înseamnă de fapt că x este egal cu a la puterea b. Așa cum am spus și în clipul trecut, logaritmul este o funcție care necesită condiții de existență și anume, întotdeauna cantitatea este mai mare decât 0, iar baza este mai mare decât 0 și diferită de 1. Câteva proprietăți foarte importante. În cazul în care aveți o putere la cantitatea logaritmului, aceasta cade în față și obțineți alfa logaritm în baza a din x. Apoi, dacă aveți o putere la bază, iese în față 1 pe alfa, iar dacă aveți o sumă de logaritmi cu aceeași bază, transformăm într-o înmulțire la cantitate, iar diferența se transformă într-un raport. Iar atunci când vreți să schimbați baza, logaritmul în bază a din b se transformă în 1 pe logaritmul în bază b din a, iar când vreți să schimbați baza într-un număr diferit, obțineți logaritmul în bază din acel număr, adică c, din cantitatea pe care o aveați, supra logaritmul în bază c din baza inițială. Iar, nu în ultimul rând, a la logaritm în baza a din x este întotdeauna egal cu x. Așa că haideți să trecem la treabă să rezolvăm această ecuație logaritmică. În primul rând, primul pas este să impunem câteva condiții de existență și anume, în cazul acesta, observăm că cantitatea, adică 9 minus x, trebuie să fie mai mare decât 0. Baza, fiind 5, este mai mare decât 0 și diferită de 1. Asta înseamnă că în acest caz nu avem condiții de existență la bază. Așa că haideți să rezolvăm această inecuație și avem, în primul rând, scădem 9 și obținem, de fapt rămânem în stânga cu minus x, mai mare decât minus 9, înmulțim cu minus 1 și nu uitați, schimbă sensul inegalității și atunci obținem de fapt că x trebuie să fie mai mic decât minus 9 ori minus 1, adică decât 9 și dacă x este un număr real, înseamnă de aici că x trebuie să se afle în intervalul de la minus infinit până la 9. Încă o dată, foarte importante sunt condițiile de existență. Și acum să începem rezolvarea propriu-zisă. Mai scriu încă o dată ecuația. Și haideți să vedem ce putem să facem. Am putea să aplicăm formula directă de mai devreme și anume logaritm în bază a din x egal b înseamnă că acea cantitate x este a la puterea b sau, dacă nu țineți minte această formulă, putem să-l transformăm pe cel din dreapta într-un logaritm. Și având în vedere că noi lucrăm cu logaritm în bază 5, îl putem scrie pe 1 ca logaritm în bază 5 din 5, pentru că logaritm în bază 5 din 5 este 1. Și acum, având o egalitate de logaritmi cu aceeași bază, de fapt obținem că 9 minus x trebuie să fie 5. Practic, egalăm aceste cantități între ele, pentru că funcția logaritm este o funcție injectivă. Și atunci, haideți să vedem ce obținem. Dacă 9 minus x este 5, înseamnă că x trebuie să fie 4 și, foarte important, verificăm dacă se află în acest interval. În cazul acesta, 4 aparține intervalului minus infinit 9 și atunci mulțimea soluțiilor este formată din 4. Haideți să mai vedem încă o dată etapele. Prima dată, condiții de existență. Poți să le rezolvi, poți să nu le rezolvi. La final poți să faci o verificare dacă condiția de existență este puțin cam grea. Mai departe, încerc să transform astfel încât să scot necunoscuta mea, după care, după ce am aflat necunoscuta, verific dacă este soluție, dacă se află în intervalul din condiția de existență, dacă verifică condiția de existență și apoi dăm răspunsul. Haideți să mergem mai departe. Avem de data aceasta logaritm în bază 5 din 9 minus x la a doua egal cu 1. Condiția de existență 9 minus x la a doua mai mare decât 0. Și acesta este un caz unde, din punctul meu de vedere, ar fi mai simplu să nu rezolvi această inegalitate și la final să verifici. Pentru că ar trebui să egalăm cu 0, să aflăm rădăcinile, să facem tabel și așa mai departe. Și ar fi cam mult de lucru. Și atunci, haideți să continuăm rezolvarea. Pe 1 îl putem scrie ca logaritm în bază 5 din 5. Asta înseamnă că 9 minus x la a doua, de fapt, trebuie să fie 5, egalăm practic cele două cantități și atunci obținem că x la a doua este 9 minus 5, adică x la a doua este 4, ceea ce înseamnă că x trebuie să fie 2 sau minus 2 sau plus minus 2. Însă nu am terminat, pentru că eu nu am rezolvat condiția de existență de la început, trebuie să fac verificare.
pentru x1 egal cu 2, am notat x1 pentru că sunt două valori pentru x. Și una o notez x1 și pe cealaltă cu x2. Pentru x1 egal cu 2, înlocuind avem 9 minus 2 la a doua, trebuie să mă asigur că îmi dă pozitiv. Și într-adevăr 9 minus 2 la a doua înseamnă 9 minus 4, adică 5 și este pozitiv. Iar pentru x2, care este minus 2, avem 9 minus 2 totul la a doua să fie mai mare decât 0 și atunci obținem 9 minus la a doua dispare, iar 2 la a doua este 4 și într-adevăr 5 este mai mare decât 0. Asta înseamnă că mulțimea soluțiilor este formată din 2 și din minus 2. Mergem mai departe. Haideți să vedem, avem logaritm în bază 3 din x la a doua minus 6, care trebuie să fie egal cu logaritm în bază 3 din 2x minus 3. Nu începem rezolvarea până nu scriem condițiile de existență. Așa cum am făcut și mai devreme, nu e neapărat necesar să le rezolvi, dar trebuie să le scrii și la final verifici. Avem odată x la a doua minus 6 mai mare decât 0, dar și 2x minus 3 trebuie să fie mai mare decât 0. Și acum haideți să ne uităm cu atenție la cei doi logaritmi, observăm că avem aceeași bază. Și atunci înseamnă că și aceste cantități trebuie să fie egale. Așa că vom avea x la a doua minus 6 egal cu 2x minus 3. Haideți să trecem totul într-o parte și obținem x la a doua minus 2x, apoi minus 6 plus 3 este minus 3 egal cu 0. Și am obținut o ecuație de gradul al doilea pe care o rezolvăm cu delta. Primul pas, scoatem coeficienții, a este 1, b este minus 2, iar c este minus 3. Asta înseamnă că delta care are formula b la a doua minus 4ac va fi minus 2 totul la a doua minus 4 ori 1 ori minus 3. Asta înseamnă că delta este minusul la a doua dispare, iar 2 la a doua este 4. Apoi 4 ori 1 este 4, minus ori minus va fi plus și 4 ori 3 este 12 și obținem că delta este 16. Asta înseamnă că radical din delta este 4. Și atunci x1 are formula minus b minus radical din delta pe 2a și va fi minus b înseamnă minus 2 adică 2, minus radical din delta înseamnă 4, pe 2a adică 2 și obținem minus 2 pe 2 care înseamnă minus 1, iar x2 este minus b plus radical din delta pe 2a, așa că obținem 2 plus 4 pe 2, 6 pe 2 care înseamnă 3. Însă nu vă grăbiți pentru că nu am terminat. Trebuie să mergem acum să facem verificarea. Așa că haideți să vedem. Prima dată, pentru x1 egal cu minus 1. Trebuie să înlocuim în ambele condiții de existență și avem minus 1 la a doua, minus 6 este mai mare decât 0 și 2 ori minus 1 minus 3, să vedem dacă este mai mare decât 0. Și atunci minus 1 la a doua este 1, dar 1 minus 6 este minus 5 și nu e mai mare decât 0. Mai mult, dacă venim să înlocuim și aici, observăm că obținem iarăși minus 5 mai mare decât 0, nu este adevărat, este fals. Asta înseamnă că minus 1 nu se potrivește. Mergem mai departe la x2 egal cu 3 și avem 3 la a doua minus 6 care trebuie să fie mai mare decât 0, dar și 2 ori 3 minus 3 care trebuie să fie mai mare decât 0. Și acum 3 la a doua este 9, iar 9 minus 6 este 3 și 3 este mai mare decât 0. Apoi 2 ori 3 este 6, minus 3 obținem 3 care e mai mare decât 0 și observăm că singura soluție a acestei ecuații este x egal cu 3. Mergem mai departe. Am ales ceva mult mai interesant pentru că de data aceasta observăm că avem un logaritm într-un logaritm. Și atunci, prima condiție de existență este pentru logaritmul mic și anume x la a doua minus 17 trebuie să fie mai mare decât 0. Dar mai avem nevoie de o condiție de existență pentru logaritmul mare și anume logaritmul în bază 4 din x la a doua minus 17 trebuie să fie mai mare decât 0. Și haideți să mai prelucrăm puțin această condiție de existență. Nu o vom rezolva până la final, dar măcar o părticică din ea. Dacă ați urmărit clipul trecut, am discutat acolo despre semnul logaritmului și ne amintim faptul că atunci când baza este supraunitară, logaritmul este pozitiv dacă și cantitatea este supraunitară. Asta înseamnă că x la a doua minus 17 trebuie să fie mai mare decât 1. Și atunci obținem de fapt că x la a doua minus 17 sau x la a doua direct trebuie să fie mai mare decât 18. Și din
prima, x la a doua e mai mare decât 17, dar pentru că cele două condiții au loc simultan, intersectând cele două, obținem de fapt că x la a doua trebuie să fie mai mare decât 18. Și acum haideți să vedem cum putem rezolva. Avem acea cantitate roșie, nu ne uităm prea mult la ea, și ne gândim așa, cât ar trebui să fie cantitatea roșie dacă acest logaritm este 1? Păi răspunsul este 3, pentru că logaritmul bază 3 din 3 este 1. Și atunci înseamnă că acel număr pe care l-am acoperit eu cu roșu trebuie să fie 3. Așa că vom avea logaritm în bază 4 din x la a doua minus 17 trebuie să fie 3. Și atunci ne gândim cât trebuie să fie x la a doua minus 17. Bineînțeles, putem să aplicăm formula, cea în care logaritm în bază a din x egal b înseamnă că x este a la b și asta vreau să fac aici, sau îl transformăm pe 3 într-un logaritm în bază 4 din 4. Aplicând formula de mai sus, obținem 4 la a treia. Și atunci x la a doua minus 16 este 64, ceea ce înseamnă că x la a doua este 64 plus 17, adică 81, și obținem că x este plus minus radical din 81, adică plus minus 9, dar nu am terminat pentru că avem nevoie de condițiile de existență. Mergem să înlocuim. Și avem așa, pentru x1 egal cu 9, aceasta era condiția, avem 9 la a doua, adică 81, este mai mare decât 18, răspunsul este da. Apoi, pentru x2 egal cu minus 9, minus 9 la a doua este tot 81, care este mai mare decât 18. Asta înseamnă că mulțimea soluțiilor este formată din 9 și din minus 9. Haideți să mergem mai departe. De data aceasta observăm că lucrurile au devenit puțin mai interesante. De ce? Pentru că atât cantitatea cât și baza, ambele sunt necunoscute. Asta înseamnă că vom avea nevoie de condiție de existență și pentru bază. Așa că, pentru cantitate, 9x la a doua plus 8x plus 3, știm că trebuie să fie mai mare decât 0, iar baza 3x plus 5 trebuie să fie mai mare decât 0 și diferit de 1. Așa că le lăsăm în pace, nu sunt prea drăguțe, nu vrem să rezolvăm și mergem să vedem ce ne iese din acea ecuație logaritmică. Dacă aplicăm formula de transformare sau de aflare a parantezei, a cantității, obținem că 9x la a doua plus 8x plus 3 va fi baza la puterea de după egal, adică 3x plus 5, totul la puterea a doua. Haideți să desfacem membrul drept, aplicăm formula de calcul și avem 9x la a doua plus 8x plus 3 egal cu 3x totul la a doua plus 2 ori 3x ori 5 plus 5 la a doua. Așa că 9x la a doua plus 8x plus 3 este egal cu 3x totul la a doua înseamnă 9x la a doua plus 2 ori 3 este 6, 6 ori 5 este 30 și avem 30x plus 25. Observăm că putem să-l scădem pe 9x la a doua și am scăpat de el și atunci obținem 8x plus 3 egal cu 30x plus 25, scădem și 8x și atunci vom obține că în membrul stâng rămâne 3 egal cu în membrul drept 30 minus 8 este 22x plus 25, scădem 25 și obținem că 22x este 3 minus 25, adică minus 22 și observăm că x trebuie să fie minus 1. Haideți să vedem dacă într-adevăr este soluție, să vedem dacă minus 1 verifică ambele condiții de existență. Și atunci avem așa, 9 ori minus 1 la a doua plus 8 ori minus 1 plus 3 trebuie să fie mai mare decât 0. Dar și 3 ori minus 1 plus 5 trebuie să fie mai mare decât 0 și 3 ori minus 1 plus 5 trebuie să fie diferit de 0. Și acum, haideți să facem calculul și avem așa. Minus 1 la a doua este 1, 1 ori 9 este 9. Apoi, plus 8 ori minus 1 este minus 8, plus 3 este mai mare decât 0. Răspunsul este da, pentru că 9 minus 8 este 1, plus 3 înseamnă 4, care e mai mare decât 0. Mai departe, 3 ori minus 1 este minus 3. Și minus 3 plus 5 este de fapt 2, care e mai mare decât 0. Și ultima, minus 3 plus 5 este 2, care e diferit de 1, nu de 0.
și atunci observăm că sunt verificate toate condițiile. Asta înseamnă că mulțimea soluțiilor este formată din minus 1. Mergem mai departe. Avem logaritm zecimal din x plus 1 minus logaritm zecimal din 9 egal cu 1 minus logaritm zecimal din x. În primul rând, condițiile de existență. X plus 1 trebuie să fie mai mare decât 0, dar și x trebuie să fie mai mare decât 0. Din prima, rezultă că x e mai mare decât minus 1, însă cum x e mai mare decât 0, intersectând cele două, ne rezultă că de fapt x trebuie să fie mai mare decât 0. Așa că, haideți să vedem ce putem face. În membrul stâng, având o diferență de logaritmi cu aceeași bază, putem să transformăm într-o fracție și avem logaritm zecimal din x plus 1 pe 9 egal cu, pe acel 1 îl putem scrie ca, sau îl putem privi ca logaritm zecimal din 10. Asta înseamnă că și în membrul drept putem să transformăm într-o fracție și avem logaritm zecimal din 10 totul pe x. De ce ne ajută asta? Pentru că acum avem o egalitate de logaritmi cu aceeași bază. Asta înseamnă că x plus 1 pe 9 trebuie să fie egal cu 10 supra x. Așa că haideți să înmulțim și avem x pe lângă x plus 1, care trebuie să fie egal cu 9 ori 10 și atunci înseamnă că dacă ne uităm în oglindă am putea să spunem că x este 9, dar dacă nu sesizați acest lucru, haideți să desfacem și avem x la a doua plus x egal cu 90, mutăm în membrul stâng și avem x la a doua plus x minus 90 egal 0. A este, sau am putea să descompunem, haideți să mergem pe varianta cu delta, totuși a este 1, b este 1, c este minus 90. Asta înseamnă că delta va fi 1 la a doua, minus 4 ori 1 ori minus 90 și atunci obținem că delta este 1 plus 360, adică 361 și atunci radical din delta va fi 19. Pentru că 20 la a doua este 400, acesta este cel mai apropiat și cu siguranță de 19. Haideți să aflăm atunci soluțiile și avem x1 egal cu minus b înseamnă minus 1 plus radical din delta pe 2a. Și atunci obținem minus 1 plus 19 este 18 pe 2, adică 9. Și observăm că este un număr mai mare decât 0, verifică condiția de existență. Apoi x2 este minus 1 minus 19 pe 2 și obținem minus 20 pe 2, care înseamnă minus 10, însă din păcate nu este mai mare decât 0. Asta înseamnă că singura soluție este 9. Mergem mai departe. Logaritm în bază 5 din x plus logaritm în bază x din 5 este 5 pe 2. Să începem așadar cu condițiile de existență. Și avem, în primul rând, la primul logaritm, x-ul trebuie să fie mai mare decât 0, iar la al doilea logaritm, pentru că x-ul este la bază, acesta trebuie să fie mai mare decât 0 și diferit de 1. Și atunci, pentru că cele două condiții au loc simultan, x-ul trebuie să fie mai mare decât 0 și diferit de 1. Haideți să vedem ce mai putem face. În primul rând, ar trebui să ajungem la același logaritm. De aceea, pe acesta îl putem scrie ca 1 pe logaritm în bază 5 din x. Așa că vom avea aceeași necunoscută logaritmul nostru în bază 5 din x. De aceea vă propun să îl notăm cu un t spre exemplu. Astfel încât ecuația se transformă în t plus 1 pe t egal cu 5 pe 2. Haideți să aducem la același numitor, amplificăm cu t și atunci obținem t la a doua plus 1 totul pe t egal cu 5 pe 2. Înmulțind vom obține 2 pe lângă t la a doua plus 1 egal cu 5t. Desfacem paranteza și avem așa 2t la a doua plus 2 egal cu 5t, ceea ce înseamnă că 2t la a doua minus 5t plus 2 este 0 și am obținut o ecuație de gradul al doilea pe care o rezolvăm, bineînțeles, cu delta. Așa că haideți să scoatem coeficienții sau calculăm direct delta pentru că ne-am făcut încălzirea și avem delta egal cu b la a doua, adică minus 5 totul la a doua, minus 4ac, 4 ori 2 ori 2. Și atunci delta este 25 minus 16 și obținem că delta este 9 și atunci radical din delta este 3, ceea ce înseamnă că T1 va fi minus B înseamnă minus 5, adică 5, plus radical din delta care e 3 pe 2A, adică 4,
și obținem 8 pe 4 care înseamnă 2, iar mai departe celălalt t este 5 minus 3 totul pe 4, așa că obținem 1 pe 2, de fapt 2 pe 4 care înseamnă 1 pe 2. Și acum haideți să vedem ce mai avem de făcut. Ecuația era în x, asta înseamnă că trebuie să-l aflăm pe x. Și aveam următoarea notație, logaritmul în bază 5 din x este t. Asta înseamnă că odată logaritmul în bază 5 din x este 2 și odată logaritmul în bază 5 din x este 1 pe 2. Și atunci ne rezultă de aici că x este 5 la puterea a doua, care înseamnă 25 și observăm că este mai mare decât 0 și diferit de 1. Apoi, de aici ne rezultă că x este 5 la puterea 1 pe 2, care înseamnă radical din 5 și acesta este mai mare decât 0 și diferit de 1 și atunci mulțimea soluțiilor ecuației date este formată din radical din 5 și 25. Mergem mai departe la următorul exercițiu. Haideți să vedem ce avem aici. Logaritmul în bază x din 4 plus logaritmul în bază 4 din x, am citit greșit mai devreme, plus logaritmul în bază 8 din x egal cu 11 pe 6. Păi vă propun să transformăm bazele, să le scriem ca puteri de 2, așa că vom avea logaritmul în bază 2 la a doua din x și logaritmul în bază 2 la a treia din x egal cu 11 pe 8 și știm că avem acea formulă și ne iese puterea în față și obținem 1 pe 2 logaritmul în bază 2 din x și 1 pe 3 logaritmul în bază 2 din x. Asta înseamnă că putem să-l dăm în factor comun pe acel logaritm și avem logaritmul în bază 2 din x. Pe lângă, din primul logaritm vom rămâne cu 1, din acesta rămânem cu 1 pe 2, iar din acesta cu 1 pe 3. Așa că, haideți să aducem la același numitor. Numitorul comun în paranteză este 6, de aceea amplificăm cu 6, cu 3 și cu 2 și avem numitorul 6, la primul avem 6, apoi plus 3 plus 2 și să vedem ce obținem. Și avem logaritmul în bază 2 din x ori 11 pe 6 egal cu 11 pe 6. Asta înseamnă că logaritmul în bază 2 din x va fi 11 pe 6 împărțit la 11 pe 6, care e 1. Și atunci înseamnă că x este egal cu 2 la puterea 1 și anume x este 2. Dar nu e așa că ați simțit nevoia să-mi lăsați un comentariu în care să-mi spuneți nu ați pus condițiile de existență la început? Am vrut să văd dacă ați fost atenți. Și atunci, orice rezolvare a ecuațiilor logaritmice trebuie să înceapă cu condiția de existență. În cazul în care uiți, nu este nicio problemă, vei putea face asta și la final. Însă, ideal ar fi fost de la bun început să scriu condiția de existență și anume observăm că la toți logaritmii avem aceeași cantitate x și x-ul trebuie să fie mai mare decât 0 și într-adevăr este. Asta înseamnă că soluția este x egal cu 2. Mergem mai departe, mai avem doar puțin. Am ales această ecuație pentru că este puțin mai interesantă. Avem de data aceasta logaritmul la puterea a doua. Însă nu mai uităm de condițiile de existență și anume cantitatea, care în acest caz este x, trebuie să fie mai mare decât 0. Și vă propun să facem ceva foarte interesant pentru ca această ecuație să devină foarte ușoară. Și anume să notăm logaritmul cu un t. Și atunci, oare în ce se transformă ecuația noastră? Păi primul termen va fi t la a doua. Apoi avem un 5t minus 6 egal cu 0 și iarăși am ajuns la o ecuație de gradul al doilea pe care o rezolvăm cu delta. Așa că haideți să vedem. Delta este 5 la a doua minus 4 ori 1 ori minus 6 și atunci delta va fi 25 plus 24 și obținem că delta este 49. Asta înseamnă că radical din delta este 7. Și atunci t1 va fi minus b, adică minus 5, plus radical din delta pe 2a și obținem așa. Minus 5 plus 7 este 2, iar 2 pe 2 este 1. Iar T2 este minus 5, minus 7 pe 2, minus 5, minus 7 înseamnă minus 12 pe 2, adică minus 6. Dar nu am terminat, pentru că noi am făcut o notație, și anume logaritmul
era egal cu t. Asta înseamnă că odată logaritm decimal din x este 1 și odată logaritm decimal din x este minus 6. Pentru că baza acestui logaritm este 10, înseamnă că x este 10 la puterea 1, adică 10. Și în cazul al doilea avem x egal cu 10 la minus 6, care înseamnă 1 pe 10 la 6, sau dacă vreți să-l transformați într-un număr cu virgulă, sau îl puteți lăsa chiar în felul acesta și observăm că ambele numere sunt mai mari decât 0. Asta înseamnă că soluția sau mulțimea soluțiilor este formată din 10 la minus 6 și 10. Mergem mai departe. De data aceasta avem un logaritm cu aceeași bază, însă spre deosebire de exemplul anterior, unde cantitatea era la fel, observăm că nu mai este același lucru. Avem cantități diferite. Asta înseamnă că eu nu pot să notez din prima cu un t pentru că nu mă ajută. Acesta este t la a doua, dar acesta cine este? Așa că vom face niște transformări, dar mai întâi condițiile de existență. Așa că x-ul trebuie să fie mai mare decât 0, dar și 4x trebuie să fie mai mare decât 0. Bineînțeles, dacă 4x este mai mare decât 0, de fapt se rezumă la x mai mare decât 0. Asta înseamnă că singura condiție de existență este ca x-ul să fie mai mare decât 0. Dar haideți să vedem ce putem face cu acel logaritm problematic, aș zice eu. În ce îl putem transforma? Păi noi știm că între 4 și x este operația de înmulțire, iar atunci când avem o înmulțire în cantitate, putem să desfacem într-o sumă de logaritmi. Așa că vom avea logaritm în bază 2 din 4 plus logaritm în bază 2 din x. Și logaritm în bază 2 din 4 este 2 și am scăpat de logaritm și am rămas cu 2 plus logaritm în bază 2 din x. Haideți să ne întoarcem în ecuație și să o rescriem. Și vom avea logaritm în bază 2 din x la a doua plus 2 logaritm în bază 2 din x. De fapt e 2 plus. Nu cred că am citit bine, dar ați înțeles voi ideea. Și acum la ce ne ajută această transformare? Putem să notăm de data aceasta cu un t logaritmul și atunci vom avea t la a doua plus 2 plus t egal cu 4. Asta înseamnă că obținem t la a doua plus t, acest plus 2 cu minusul 4 pe care îl aducem din dreapta, obținem minus 2 egal 0 și acum putem să rezolvăm cu delta sau putem să descompunem, e la alegerea voastră, dar cel mai rapid cred că e cu delta și avem 1 la a doua minus 4 ori 1 ori minus 2 și obținem că delta este 1 plus 8, adică 9, asta înseamnă că radical din delta este 3 și atunci t1 va fi minus b, adică minus 1, plus radical din delta pe 2a. Asta înseamnă că primul t este 2 pe 2, adică 1 și t2, imediat, să facem puțin loc, va fi minus 1, minus 3 pe 2 și obținem minus 4 pe 2, care înseamnă minus 2. Și acum, haideți să aflăm x-ul, revenim la notație și avem logaritm în bază 2 din x. Este odată egal cu 1 și odată egal cu minus 2. Din prima ne rezultă că x este egal cu 2 la puterea 1, care înseamnă 2 și este un număr pozitiv, iar din a doua ne rezultă că x este 2 la minus 2, care înseamnă 1 pe 2 la a doua, adică 1 pe 4, și este și acesta un număr pozitiv. Asta înseamnă că mulțimea soluțiilor este formată din 1 pe 4 și 2. Mergem în final la ultimul exercițiu. 1 plus 2 logaritm în bază x plus 2 din 5 egal cu logaritm în bază 5 din x plus 2. Haideți să vedem condițiile de existență. Pentru primul logaritm, pentru că x plus 2 este la bază, x plus 2 trebuie să fie mai mare decât 0, dar și diferit de 1. Iar pentru al doilea logaritm, x plus 2 trebuie să fie mai mare decât 0 și observăm că am scris deja acest lucru. Haideți să vedem ce transformări am putea face. Observăm că cei doi logaritmi seamănă destul de mult, doar ar trebui să facem o schimbare de bază la unul dintre ei. Și spre exemplu, dacă pe cel din dreapta l-am transformat, acesta ar fi 1 supra logaritm în bază x plus 2 din 5. Așa că haideți să rescriem ecuația și avem 1 plus 2 logaritm în bază x plus 2 din 5 egal cu 1 supra logaritm în bază x plus 2 din 5.
Și atunci putem să notăm acest logaritm cu un t. Și haideți să vedem ce vom obține. Avem 1 plus 2t egal cu 1 pe t. Ce frumoasă este această ecuație acum. Haideți să înmulțim totul cu t pentru a scăpa de numitor și vom avea 1 ori t este t plus 2t la a doua egal cu 1. Asta înseamnă că 2t la a doua plus t, pe 1 îl trecem cu scădere, minus 1 egal cu 0. Și atunci delta va fi, sau haideți să scoatem coeficienții, măcar acum pe final. A este 2, B este 1, iar C este minus 1. Asta înseamnă că delta va fi 1 la a doua minus 4 ori 2 ori minus 1 și obținem 1 plus 8. Asta înseamnă că delta e 9, iar radical din delta va fi 3. Și acum T1 este minus B, adică minus 1, plus radical din delta pe 2A, adică 4. Și obținem minus 1 plus 3 este 2, iar 2 pe 4 se simplifică prin 2 și obținem 1 pe 2. Iar T2 este minus 1 minus 3 pe 4 și obținem minus 4 pe 4, adică minus 1. Dar nu am terminat, pentru că noi am făcut o notație, și anume logaritm în bază x plus 2, cred că era. Da. Din 5 egal cu t. Asta înseamnă că odată acest logaritm este 1 pe 2 și odată acest logaritm trebuie să fie minus 1. Aplicăm formula de bază și anume dacă am logaritm în baza a din x egal b, cantitatea este baza la puterea de după egal. Asta înseamnă că în acest caz cantitatea este 5 egală cu baza la puterea de după egal. Și acum ce înseamnă x plus 2 la 1 pe 2? Acel 1 pe 2 înseamnă de fapt radical din x plus 2 și trebuie să ridicăm la a doua pentru a elimina radicalul, așa că vom obține 25 egal cu x plus 2, ceea ce înseamnă că x este 23 și din a doua avem 5 egal cu x plus 2 totul la puterea minus 1, dar ce înseamnă puterea minus 1? Înseamnă 1 pe x plus 2 de fapt și acest 5 ne-l imaginăm ca fiind 5 pe 1 și înmulțind pe diagonală obținem 5 pe lângă x plus 2 egal cu 1. Asta înseamnă că 5x plus 10 este 1. Și atunci, haideți să vedem ce facem mai departe. 5x va fi 1 minus 10, adică minus 9 și obținem că x este minus 9 pe 5. Însă nu am terminat pentru că trebuie să verificăm condițiile de existență. Și anume x plus 2 trebuie să fie mai mare decât 0 și diferit de 1. Așa că primul caz, dacă x1 este 23, x plus 2 înseamnă 23 plus 2, care este 25 și este și mai mare decât 0 și diferit de 1, iar pentru x2, care era minus 9 pe 5, x plus 2 înseamnă minus 9 pe 5 plus 2, 2 pe 1, așa că amplificăm cu 5 și avem minus 9 pe 5 plus 10 pe 5 și obținem 1 pe 5, care este mai mare decât 0 și diferit de 1. Asta înseamnă că mulțimea soluțiilor este formată din minus 9 pe 5 și 23. Sper că a fost util clipul de astăzi și vă doresc mult spor la învățat în continuare!